revenit la episodul nostru Impossible Quiz 2 și vreau să vă prezint că e super tare. Haideți să începem. Nu știu unde să pun camera. Stați un pic. Mai bine o țin aici. Nu, deci trebuie să țin camera în mână. Ok, asta nu... Dar e cam greu. Stați că mă șteresc. Google? Așa. Am găsit. Gata, bă, nu știu ce să stau de un minut aici și nu știu. Nu, stau cu ea în mână, n-am de ales. Firar să fie și să... Asta e, prieteni, în sfârșit. Să încep. Here is Doris in the General Capital Armada. Levels. Which of the following do not build a greenhouse? Pint. Which is the largest? Serios? Are încerc și eu. R C Let me move. How many are centels? Posulică? Mă, Illuminati, știi ce fac? Here is a door in the great wall of the Kina Start. Păi, asta. Hey! What happens if you pick up a penguin? What the penguin? Stai un pic. Revenim. Mamă, ăsta mă trezește la copil. Mamă. Vedeam pe cameră, nu peste cameră. Ai grijă, Matei, ai grijă. Fine. Anderson. Așa. Brag dog. What? Cheese. Asta. Hai sandwich. Flavors. Ah, no. Three pink goats win. Cum win? Trebuie să fac așa sau... Ne, lasă așa, vede. Cum win? Cum? Ăsta e? Uhu! Mi-am dat seama aici, herc. Ești evident. Space. Jar.
Mamă, e greu jocul ăsta, trebuie să aduc tastatura mai lungă. Air. Așa. Ia bulina și să trecem! Ia stai un pic. Am auzit că se folosește doar când nu poți la ceva. Fine. Anderson. Ragdoll. Cherries. Brown. Brown. Oh no. Oh no. What? Era cât pe ce să pierd. Oh. Sparta. Uite ce-am găsit! Super! Super, super, super! Ah! I don't, are idiot! I'm far, pick a nose. What? Ăsta e pick a nose. Nu, ăsta e pick a nose. What? E ăsta. No! Sper că v-a plăcut episodul și ne revedem la altul. La revedere!